Schimbă perspectiva cu Mirela Retegan la Europa FM. Bună dimineața, ce frumoasă este viața! Sunt Mirela Retegan și sunteți la Schimbă Perspectiva, aici la Europa FM, ca în fiecare duminică de la ora 11. Astăzi e mare sărbătoare, e sărbătoarea floriilor, e sărbătoarea în casele multor români care au nume de flori. Pentru ei, pentru familiile lor, pentru toți cei care iubesc, astăzi să faceți din ziua asta o sărbătoare din toate punctele de vedere. Este sărbătoare și în studio, pentru că îmi doresc de mult să o aduc în emisie și la Schimbă Perspectiva și să se nimerească fix de ziua floriilor pe Narcisa Suciu. O floare! Bună dimineața! Bună dimineața! Bine că ne-am găsit! La mulți ani! Mulțumesc! La mulți ani tuturor celor care își aniversează onomastica astăzi! Eu iubesc această sărbătoare foarte tare și întotdeauna din ziua floriilor intru într-o emoție foarte puternică până în ziua de Paște. Nu știu, pentru mine asta este săptămâna cu cea mai mare încărcătură, încărcătură emoțională. Mm-hmm. Probabil că din copilărie am preluat ceva, dar această săptămână o simt ca pe săptămâna în care îmi vine să stau mai mult cu mine, să mă duc mai des la biserică, să mă rog, să meditez, să mă gândesc la oamenii dragi, să mă pregătesc cumva pentru Paște. Eu am învățat să îmi placă sărbătoarea asta de-abia după ce am ajuns în București. Pentru că atunci când eram eu mică și eram acasă, eu nu eram sărbătorită de florii. Erau sărbătoriți toți cei pe care îi chema Florin sau cele pe care le chema Florina, Florica. Ei erau sărbătoriți. Noi ăștia, alții, alte nume de flori, noi nu eram sărbătoriți. Și mi-amintesc că locuiam într-un bloc de 10 etaje, la ultimul etaj, și a venit să mă viziteze Teo Trandafir. Și eu nu mi-am dat seama că ăsta era scopul. Și ea mă venit cu niște, nu știu, cu multe flori și cu, dacă mi-am amintesc bine, o jucărie de pluș sau ceva, încă ceva. Și nu înțelegeam care e motivul, pentru ce mi-aduce florile, adică de ce mă sărbătorește. Știi? Și aia a fost prima dată când mi-amintesc că m-am sărbătorit de flori. Ți-am luat și eu flori. Îți mulțumesc frumos, sunt frumoase, frumoase. Cu drag. Și chiar mă bucur foarte tare că astăzi de flori suntem aici și vreau să vorbim puțin despre cum ai reușit tu să schimbi perspectiva de fiecare dată când a trebuit să faci lucrurile diferit și să faci alegeri care cu siguranță pentru ceilalți păreau surprinzătoare. Pentru acel moment în timp, da. Știi că noi am mai vorbit despre asta, că s-a întâmplat de multe ori să fim pionieri în tot felul de situații. Dacă ar fi să te duci în urmă, identifici, știi cum zic bătrânii și ziceau bunicile noastre că există acele momente de răscruce din viața omului, identifici câteva momente din viața ta în care ai schimbat perspectiva și ai privit dintr-o altă direcție decât cea din care priveau majoritatea problema? Mi-am amintit de curând într-o sesiune de terapie cu terapeutul meu că atunci când eu eram mică și mă duceam la concursuri, am început să cânt foarte devreme și din clasa întâi, că aveam 6-7 ani, deja mergeam la concursuri și mi-am amintit că pe mine nu m-au însoțit ai mei niciodată, adică părinții mei n-au fost cu mine niciodată, că părinții mei aveau 4 copii și eu nu eram cea mai mică și aveau treabă, adică noi știm foarte bine ce înseamnă să ai un copil, dar să ai 4, îți dai seama. Da. Și pe mine nu mă însoțeau. Și ceilalți copii erau mereu însoțiți. Și mi-am amintit că eram, cred că aveam vreo 9 ani, cred că era deja a doua oară când participam la concurs pe care l-am și câștigat. Dar cu mine nu era nimeni, știi? Și m-am gândit, vezi, săraci ceilalți copii, trebuie să vină însoțiți, mă, că supărați că nu câștigă. Și atunci trebuie să fie cineva cu ei să le aline durerea cumva, știi? Eu n-am nevoie să fie nimeni, că eu câștig. Ți-ai găsit singură o scuză pentru absența lor. Da. Și mi-am amintit chestia asta acum vreo 2 săptămâni. Adică știu sigur că încă ție nici măcar n-am apucat să ți-o povestesc. Și mi-a plăcut foarte tare. Și mi-am dat seama că din acel moment încolo, eu întotdeauna am încercat să găsesc, să revenim la ceva cu care tu erai obișnuită, la partea bună, știi? Întotdeauna am văzut partea plină a paharului și m-am gândit, ok, care e alternativa? Să stau să-mi plâng de milă sau ce ar fi de făcut, știi? Dar tu ai făcut-o instinctiv.
Cred că îmi stai seama la vârsta aia. N-ai stat să te gândești că nu, ar fi bine. Ar nu, fi mai nu. Bine să mă gândesc acum, nu, nu, la din perspectiva aia, asta. Nu, la vârsta aia asta mă gândeam eu. Mă uitam la ceilalți copii. Eu sunt un om care nu are invidie. Tu știi asta despre mine. Nu, eu nu simt invidia. Nu știu, n-am avut-o niciodată. Pur și simplu nu cunosc sentimentul ăsta. Și atunci nu eram invidioasă pe faptul că ceilalți copii veneau însoțiți de părinți, câteodată de toți membrii familiei și de bunici și de toată lumea, iar pe mine nu mă însoțea nimeni. Și m-am gândit, cu siguranță asta e explicația, vezi că iau nevoie. Acum, dacă te uiți în urmă, crezi că ai tăi, ar fi putut să vină măcar o dată? Ar fi contat pentru uitându-mă tine? Uitându-mă în urmă, dacă ar fi să fiu extrem de sinceră cu mine, se poate să se fi întâmplat chiar, să fi venit vreodată și eu să nu mi-amintesc. Dar, pe de altă parte, cum să zic, asta era hobby-ul meu. Astea erau activitățile mele extrașcolare. Acum nu era necesar, că nu era ca și cum... Știi, am vorbit cu fiica mea, cu Daria, despre asta în urmă cu câteva săptămâni. Ea a avut o expoziție, mă rog, în Tampere, în orașul în care face facultatea, și era expoziția cu lucrările de final de facultate, de licență. Și am sunat-o și am întrebat-o când să vin. Și au zis, nu-i neapărat nevoie să vii, că e doar o expoziție. Nu-i ca și cum e cea mai importantă chestie pe care o să o fac în viața mea. Și am întrebat-o, mă, te încurc dacă vin? Și a zis, sincer, dacă am atât de multă treabă, că nu am timp să stau cu tine. Adică nu o să am timp și o să mă simt prost și o să mă simt vinovată și ar fi mai comod pentru mine dacă nu ai veni. Și mi-a plăcut foarte tare felul în care a pus problema, știi? Dar exact asta e. Nu-i ca și cum era cea mai importantă chestie pe care o să o fac vreodată, știi? Nu era musai. Și mergând mai departe, mai identifici momente în care ai văzut lucrurile diferit? Acum nu mai știu un alt moment între cel despre care tocmai ți-am povestit și momentul în care am pierdut-o pe mama și aveam 17 ani. Și atunci, în loc să îmi plâng de milă, adică am jelit-o până, efectiv, până n-am mai avut lacrimi, după care am zis, ok, ce e de făcut? Adică, ce variante am? Trebuie să merg înainte, că altă variantă nu văd, adică nu vreau să văd altă variantă, știi? Și atunci, în loc să mă poziționez într-o, mă rog, lucru absolut normal, eram orfană, am preferat să fiu aia care merge înainte și care trage pe toți ceilalți după, știi? Unde ai găsit puterea? Nu știu. Pur și simplu mi-am dat seama că asta am de făcut. Că ar fi foarte ușor să fiu victimă. Mi-amintesc prima oară când eu, până să o pierd pe mama, eu n-am fost nevoită să fac nimic în casă. Adică n-aveam obligații. Nu știam să gătesc, nu știam să fac curat, nu știam să fac cumpărături, nu știam să fac nimic. Pentru că n-am fost obligată să fac asta. Sau, mă rog, n-am fost pusă să fac asta. Nu știu, mama avea grijă să ne lase să ne bucurăm de copilărie până la capătul ei, știi? Și prima dată când am fost nevoită să fac ceva de mâncare, l-am întrebat pe taică, mi-o țin minte, ce să facem de mâncare, și el a zis să facem varza la Cluj. Și eu am zis, ok, știam cum arată, știam ce conține, dar habar n-aveam cum se face. Și atunci m-am dus în logică la consistența ingredientelor și m-am gândit cam care ar trebui să fie, mă rog, să apară întâi în rețetă. Și așa am făcut. Pentru că nu mi-am dorit să mă duc la vreo vecină sau să o sun pe mătușa mea și să o întreb cum se face, tocmai pentru că nu puteam să mai aud încă o dată săraca fată. Săraca cum a rămas fără mamă, știi? Și atunci am preferat să fac ce era de făcut. Mi-am dat seama în ultima vreme că e mult mai greu de dus mila celorlalți decât propria ta problemă. Exact. Am o prietenă care a fost diagnosticată cu cancer și care n-a spus nimănui despre asta și toată lumea a întrebat-o, dar de ce n-ai vorbit? Și a zis, pentru că am ales să-mi consum energia ca să mă fac bine decât să fac față tuturor nevoilor celorlalți de liniște, de liniște, că eu exact, sunt bine. Exact. Și nu m-am gândit niciodată din perspectiva asta. Da, așa e. Mă gândeam că e un egoism sau nu știu, cu siguranță e ceva ce... De ce nu vrei să împărtășești sau de ce nu accepti că ai nevoie de ajutor? Până când am ajuns într-un punct în care realizam că eu eram foarte bine,
mai puțin când suna lumea să zică, vai, ce ți se întâmplă, sunt alături de tine. Da, nu, mulțumesc. Abia atunci dădeam seama că, aoleu, deci stai un pic, că eu nu sunt bine. Da, da, că ți se reamintește încă o dată și încă o dată și încă o dată, că vezi că nu ești bine. Dar de fapt ești bine. Tu nu ești bine, dar încerci să te faci bine. Te faci. Cu toată energia pe care o ai, încerci să o pui acolo. Ești pe drumul spre bine, dar nu ești bine. N-ai cum să fii bine după o pierdere, n-ai cum. Nu după o pierdere, în general. Mă rog, în general, da. Da. Când se întâmplă ceva, că pierzi ceva, nu știu, că pierzi energie, că pierzi oameni, că pierzi poziții, că pierzi, nu știu, orice. Și ești în procesul de a te redresa. Exact. Și te concentrezi să... Și îți folosești toate capacitățile și toată energia pentru asta. Și când cineva... Și mai vine cineva din când în când și îți zice, aoleu... Ce rău îmi pare că ce ți rău, se întâmplă asta. Lăsați că... Da. Și sper că o să poți să ieși din ea. Asta sunt eu tușind. Narcisa, mergem mai departe. La următorul moment important din viața ta în care a trebuit să schimbi perspectiva. Da. Cred că ar fi momentul în care, necăsătorită și foarte tânără fiind, am ales să fac un copil, cum nu se obișnuia, mă rog, în zilele alea. Astăzi a devenit așa cum ar fi trebuit treaba fiecăruia și fiecăreia și devine normalitate. Dar pe vremea aia, să faci un copil nefiind măritată și la vârsta aia, eu aveam 23 de ani, era ieșit din normal, mă rog. Și atunci am ales să zic, pentru că așa vreau eu. De ce ia fac așa? Pentru că așa vreau eu. Asta consider eu că e bine pentru mine acum. Și din momentul ăla, mă rog, nu, n-am mai fost luată la întrebări prea mult. Dar ce altă variantă era? Știi? Vai, săraca, uite cum a ajuns. Știi? Nu, săraca, așa vreau eu. Și cum s-a schimbat percepția oamenilor datorită faptului că tu puteai să alegi să fii victimă? Păi, da. Sau tu ai ales să fii învingătoare? Știi că cred că oamenii au și nevoie să-ți plângă de milă, că asta le spune că ești mai rău decât ei și că tot e bine și așa rău, știi? Adică se poate și mai rău. Dar dacă nu le dai voie, dai seama că nu le e comod. Eu am două teorii despre asta. Ori pentru că văd că e cineva mai rău decât ei, ori pentru că se simt utili în momentul în care le permiți să facă parte din problema ta. Ei vin și simt că au un sens. Sunt foarte mulți oameni care n-au un sens în viață și găsesc un sens în susținerea cuiva. Dar susținere înseamnă altceva, nu să-i plângi de milă omului. Mm-hmm. Susținere înseamnă, uite, exact cum ți-am spus, Teo venind la mine cu un buchet de flori în ziua de flori. Aia e susținere. Adică să fii, nu să zici. Nu știu, nu m-aș duce așa de mult pe asta cu nevoia de a fi util. Ok. Schimbăm perspectiva și mergem mai departe. Ăsta ar fi următorul moment. Și când a fost următorul? În care tu a trebuit să privești lucrurile fost multe, diferit. Acum, astea mari. Da, au fost multe, dar acum probabil că cel mai potrivit ar fi să zic un lucru despre care, mă rog, s-a vorbit la fel. A fost momentul în care am ales să mă mut din România. Că povestea e foarte simplă și se întâmplă zilnic. O fată întâlnește un băiat. Sigur, în cazul nostru, o femeie întâlnește un bărbat, că eram trecuți de 30 de ani amândoi. Veico chiar de 40 de ani. E o diferență de 9 ani între noi. Și acum variantele erau, se mută el aici, mă mut eu acolo. Era destul de simplu. Cum părinții lui erau în viață și în vârstă, iar părinții mei nu mai erau în viață, alegerea logică, din punctul meu de vedere, era să mă mut acolo. Eu am simțit că mi-am regăsit familia, cumva. Asta a fost unul din calcule, iar pe urmă, momentul în care eu am conștientizat că Daria ar putea să aibă parte de ceea ce numesc specialiștii, cel mai bun sistem de învățământ din lume, acum spune-mi tu ce părinte întreg la cap nu-și dorește asta pentru copilul lui, indiferent ce înseamnă asta. Mai mult decât atât, pentru mine era chiar ușor, adică mă integrasem într-o familie care mă aștepta cu brațele deschise, care îmi iubea copilul. Adică asta era pasul logic pentru mine. Știu că au fost foarte mulți și apropiați care m-au întrebat cum poți să pleci, ai muncit toată viața ta să
însemne, ca numele tău să însemne ceva, ai făcut atât de multe, mă rog, pentru asta și pur și simplu dai cu piciorul la tot și pleci. Eu n-am considerat că dau cu piciorul la nimic, am considerat că asta e următorul pas normal, că pot să-mi pun pe pauză viața și cariera ca să fiu acolo pentru Daria și pentru Veico. Și pentru tine. Și pentru mine, dar la mine cred că m-am gândit abia, omul, abia apoi. Da, mm-hmm. Da. Că e normal să-ți trăiești povestea de dragoste așa cum vrei tu, nu cum crede lumea că ar trebui să fie. Și pur și simplu am plecat pentru că m-am căsătorit. Nu. Eu o să te contrazic un pic, pentru că eu nu cred că tu ai muncit ca să-ți faci un nume în România. Cred că pur și simplu ai făcut ce știai mai bine din ceea ce ți-a dat Dumnezeu cel mai bun, glasul tău, și tu pur și simplu asta sigur, ai făcut. Sigur, dar lumea din jur asta vede. Da. Ai muncit atât de mult să ajungi cine ești azi. Ok, e un moment foarte bun ca oamenii să înțeleagă că ceea ce ai tu nu ți-a nimeni da. Nicio pauză, niciun kilometru îndepărtare, da. Nicio stare civilă, nimic. Pe de altă parte, eu sunt un om care a trăit cu o valiză gata făcută de când mă știu, adică eu de când eram foarte mică, eu aveam o valiză mereu, de făcut sau de desfăcut. Pentru mine să mă mut dintr-o parte în alta era absolut banal. În București schimbasem deja vreo, nu știu, 9 case, adică nu mi se părea decât că mă mut într-un cartier un pic mai departe. Și cum a fost să ajungi acolo și să nu te mai muți? Cât ai stat în... În aceeași casă în care ai fost și tu, am stat 6 ani. Pe urmă am cumpărat o altă casă și ne-am mutat în orășelul de lângă noi, unde locuiau și părinții lui Veico, și acolo am stat alți 6 ani. Adică au fost cele mai lungi perioade, da, din viața ta într-o casă. Da. Casa mea din București. Și cum a fost? Stai să spun, casa mea din București pe care o făcusem și o aranjasem așa... Neckerman, nu, spuneam, Neckerman. Așa încât să pot să locuiesc pe viață în ea, am apucat să stau câteva luni și pe urmă am plecat, adică în casa mea n-am apucat să stau mai și deloc. Și cum a fost după o viață petrecută cu valiza în mână să stai 6 ani în aceeași casă? În prima fază mi-a plăcut foarte tare să fiu exact ce eram, adică mama Dariei și soția lui Veico, adică casnică. Să fac tot ca ei să aibă la îndemână tot ce le trebuie ca să ajungă în, cum să zice, in their prime, să aibă tot ce au nevoie ca să strălucească efectiv. Și asta înseamnă, nu știu, de la liniște și curat și ordine în casă, până la absolut orice ar fi trecut prin cap oricăruia dintre ei doi, că și-ar dori să aibă, nu știu, să mănânce, să, nu știu, orice. Mi-a plăcut foarte tare să fac asta. Și am simțit că le dau combustibil ca să facă foarte bine ceea ce fac. Și așa a și fost. Dacă mă uit astăzi la Daria și la femeia care a devenit, eu zic că prețul a fost chiar mic. Pentru că Daria astăzi este un om extraordinar. E un artist, sensibil, e un om echilibrat. Și sunt foarte mândră de ce... E una dintre cele mai frumoase femei pe care eu o cunosc. Da, exact. Exact așa o văd și eu, să știi. Da. E atât de bună, n-are un os rău în ea. N-are niciodată nimic rău de spus despre nimeni. Niciodată. Întotdeauna o să găsească ceva bun de spus despre oricine. Întotdeauna o să vadă doar partea plină a paharului. E atât de blândă și sunt foarte, foarte mândră de ce a devenit. După o viață pe cele mai mari scene din România, una dintre cele mai frumoase voci a ales să facă o pauză de 12 ani și să se dedice copilului și vieții de familie. A schimbat perspectiva și a descoperit cum e viața din postura de mamă și soție, liniștită la casa ei. Și după 12 ani... Casa albastră cu gard alb, cu cățel. Frumos, ca în filmele americane. Exact, exact. Și după 12 ani, vocea aceea a început să țipe din nou și să îi spargă timpanele și să spună vreau să ies din nou la iveală. Adevărat, adevărat este că
pauza asta n-a fost o pauză totală, pentru că, tu știi foarte bine, eu am venit periodic, mă rog, când eram invitată să cânt, eu am venit și am venit în fiecare an să-mi văd familia și, mă rog, nu e ca și cum am plecat și nu m-am uitat înapoi, pentru că, iar, repet, eu sunt cu o valiză făcută tot timpul, adică pentru mine e foarte ușor să urc în avion, în două avioane, în trei avioane și un tren și să mă duc să fac treaba. Ne întoarcem după pauză să vedem cum a schimbat perspectiva Narcisa Suciu și cum s-a întors la viața de artist. După ce și-a așezat copilul la locul lui și și-a trăit nevoia de liniște și de una acasă pe o durată mai lungă, astăzi Narcisa s-a întors în România și își dorește din nou să urce pe scene și să își folosească vocea pentru ceea ce a știut să facă dintotdeauna, oameni fericiți. Schimbă perspectiva cu Mirela Retegan. Ne-am întors la Schimbă perspectiva, astăzi sunt floriile și am adus o floare, o prietenă dragă mie, o narcisă. Să știi că am vrut să-ți iau narcisă, dar nu mai sunt. Să știi că printre florile mele preferate sunt irișii. Ah, mă bucur. Așa că m-ai nimerit foarte tare și dintre trandafiri, cel mai tare, îmi plac ăștia corai. Ah, ce drăguț, și e și liliacul ăla care... Îmi place tot buchetul. Mă bucur. Așa că... Mă bucur foarte tare. Nu puteai să mă bucur mai tare nici cu narcise măcar. Mă bucur foarte tare. La mulți ani florilor. La mulți ani. La mulți ani camelii, brândușe, mălina, florici, arină, crine, lăcrămioare. Lăcrămioare. Florin, florentin. Mugur. Codruț. Crânguța. La mulți ani tuturor. Hai să mai spunem nume de flori. Nu mai îmi vine nimic acum. Frezia. N-am cunoscut nicio frezie. Eu știu chiar Ortansa. Ortansa. Si, mai zi nu mai nume știu. De flori. Nu mai știu. Florina, de... Floricica. Nina. Florentina. Florentina. Da. Sunt mulți. Sunt mulți români. Mulți. Și la băieți, Florin? Florin, Florentin, Codruț. Codruț Rebic, prietenul meu de la Satul Mare, dragul de el, care ascultă fiecare emisiune. Codruț, la mulți ani, Codruț, să fii sănătos și fericit. Este un om minunat cu care am lucrat foarte mulți ani și niciodată nu trece pe lângă emisiunea de la radio fără să-mi dea un mesaj că e și el acolo. La Schimbă perspectiva, îți mulțumesc foarte tare pentru generozitate și pentru tot ce ne-ai povestit în prima parte și le promiteam ascultătorilor că să vorbim acum despre cum ai schimbat din nou perspectiva în viața ta și când toată lumea ar fi crezut că asta a fost o bucată de carieră, după care vine viață de familie, preponderent viață de familie, sigur, pentru că niciuna nu a exclus-o pe cealaltă. Te întorci pe scenă. Da, mă rog, mi se pare un pic nepotrivit, pentru că, ți-am zis, nu a existat niciun an în care să nu am spectacole, dar mai mult decât în acești 12 ani, da. Te întorci pe scenă, te-ai întors cu un turneu foarte frumos în foarte, decembrie. Da, Doamne, a fost așa o bucurie să mă întâlnesc cu oameni care pleacă de acasă special ca să se vadă cu mine, își cumpără bilet, își aranjează toate treburile. Știi că unii trebuie să-și lase copiii cu cineva sau, mă rog, cățelul, pisica, nu știu. Trebuie să aibă timp să se pregătească pentru asta, se îmbrace frumos, că sunt săl frumoase, să parcheze, să, știi, mi se pare că tot efortul ăsta este extraordinar. Și am avut așa, nu știu cum să zic, așa o bucurie fiecare întâlnire cu oamenii ăștia. Au fost, mi-am dat seama că nu-i degeaba, știi, că vorba aia cu ochii care nu se văd, se uită, nu întotdeauna valabilă. Ai simțit că i-ai luat de unde i-ai lăsat? Da, exact așa. Exact așa. Și așa m-am bucurat de fiecare zi. Și sigur că acum, în primăvară, în vară, spectacolele pe care le fac împreună cu colegii mei, Ciprian Matean și Mihai Neniță, nu mai sunt ca și alea de Crăciun. Sunt spectacole în care cântăm și Mociriță și Lioară și Câmpuri Aurii și, mă rog, din cântecele astea mai noi și Trec cu idealul la Băiuț și Cât e cerul plin de stele și, mă rog, sunt foarte multe cântece pe care iarna n-avem cum să le cântăm.
Uite, chiar aseară, că acum astăzi e Duminica de Flori, aseară am cântat la Săvârșin, la Domeniul Regal. Și a fost foarte fain. Ce e diferit la Narcisa de acum de pe scenă și Narcisa de dinainte de a pleca în Finlanda? Stai seama că anii ăștia au adus un soi de maturizare pe care nu știu dacă, adică nu știu dacă aș fost la fel dacă eram aici și nu plecam acolo, dar e o conștientizare a faptului că bunicul meu avea dreptate când zicea că dacă îți dă Dumnezeu un dar, ți-l dă ca să faci ceva cu el, să miști oamenii într-un fel. Am ajuns, știi, cumva la... Eu care am fost întotdeauna foarte critică și am fost foarte atentă la colegii mei și la felul în care își folosesc vocea și, mă rog, felul în care emit sunete, mi-am dat seama că chiar nu contează să atingi fiecare notă de pe portativ, cât contează să spui povestea și lumea să o creadă, să o accepte, știi? Când se întâmplă să le nimerești pe amândouă, e extraordinar. Și am conștientizat că le nimeresc bine pe amândouă. Și când... Știi că se spune că dacă n-ai emoții când intri pe scenă, nu ești artist. Eu n-am emoții. Eu nu am emoții. Am bucurie. Adică n-am emoții în sensul că, nu știu, emoții debilitante, să nu pot să pășesc, să nu pot să respir. Că și bucuria e sigur tot o emoție, dar n-am emoții așa... Paralizante. Cum generic le numim pe alea care nu te lasă să-ți faci treaba. Am bucurie. Am bucurie, e ca și cum, nu știu, ca și cum m-aș întâlni cu, uite, foștii colegi de liceu și noi am văzut de 20 de ani și mă întâlnesc cu ei. Genul ăla de bucurie. Nu știu, e... Pur și simplu, în secunda asta, asta e ceea ce mă bucură foarte tare. Ce e Paștele pentru tine? E ca pentru toată lumea, cred. E un moment de... Exact cum ai zis, îmi vine să stau mai mult cu mine și mai mult în introspecție. E cumva un moment de... Știi cum arată un câmp după ce l-ai ars și se repopulează din nou cu, nu știu, altceva, cu ceva. Adică e un loc ars care renaște, pur și simplu. Cam așa mi se pare. Ce faci de sărbători de obicei? De obicei le petrec cu tine. Când tu nu ești plecată. Când tu nu ești plecată la Satul Mare sau la Dej, de obicei sunt cu tine. Nu știu, acum îmi vine cel mai mult să stau pur și simplu eu cu mine. La mine în casa, în casa pe care am pregătit-o să stau forever. Aceeași casă pe care am lăsat-o când am plecat în Finlanda. Vine să stau eu cu mine acolo, mi se pare că am în casă tot ce-mi trebuie deja, adică toată muzica, toate cărțile, toate filmele, toată lâna cu care fac lucruri de mână, toate astea sunt acolo deja. Și mă bucur foarte tare dacă vin prietenii să mă vadă. Dar de ieșit, efectiv, nu foarte des. Noi am avut multe sărbători pe care le-am petrecut împreună. Asta zic, de obicei le petrec cu tine. Eu am ales de câțiva ani să mă duc la mama. Am spus că până când mama mai e... Sunt pentru. Mă duc la ea pentru că eu sunt, de fapt, șoferul ei de lux. Mă duc și o urc în mașină și o duc la țară și am toată răbdarea din lume să ne oprim din poartă în poartă și din casă în casă. Mama e dintr-o familie cu foarte mulți frați, 8 frați și foarte mulți copii și avem verișori și are nepoți în căianul mic și în căianul mare din poartă în poartă. Cred că știe toată țara deja. Da. Și ador să fac asta de sărbători, să fiu acolo, să mă duc cu ea noaptea de înviere, să o susțin pentru că se mișcă din ce în ce mai greu și chiar are nevoie fizic să fie susținută. Și i-am promis Maiei că facem împreună sărbătoarea de Paște și sper să fim și anul acesta sănătoase și să ne ducem până la capăt acest plan. Pentru mine sărbătoarea de Paște este cea mai plină de emoție dintre toate sărbătorile din lume, nici de ziua mea, nici de ziua Maiei. Uite, așa e pentru mine Crăciunul.
Da, pentru mine e Paștele. Pentru mine Crăciunul, mie mi se pare că Crăciunul e cea mai frumoasă sărbătoare creștinească. Întotdeauna când se naște un copil, sărbătorim. Dar păi, na. Sau așa ar trebui. Da, pentru mine Crăciunul e o bucurie care vine la pachet cu tot ce înseamnă, nu știu, obraj înroșit și frig și zăpadă și colinde și toate. Dar de Paște e un moment de introspecție pentru mine. Bunicul tău a fost preot. Da. Cu ce ai rămas de la el legat de sărbătorile astea? Cred că și el era mai degrabă pentru introspecție. Nu era deloc de acord cu habotnicia, nici cu fățărnicia. Era un om înainte de orice și un om bun înainte de orice. Și cum să zic, nu era niciodată, nu era ăla care ne taxa dacă, nu știu, dacă nu eram fix în ziua în care trebuie, nu știu cum, dacă nu făceam fix după toate canoanele tot ce trebuia sau ce scria în carte. Era extrem de înțelegător și de maleabil și de blând și de bun și, ți-am spus, pentru el nu era musai să faci totul așa cum scrie în carte. Eu îmi amintesc că în dimineața de Paște bunica ne aștepta cu lighean din ăla de tablă în care era pusă apă, ou roșu și bănuți. Și niște flori. Fără flori era la ea, cu ou roșu și cu bănuți. Și, sau salcie din, de la florii, mă rog, nu știu. La noi era cu... apa și cu apa aia trebuia să te speli pe față, da. Să speli ochii și cu ea. Cel mai mic lua toți banii din, da. din vasul respectiv și mă bucuram foarte tare pentru că înainte de 89 veneau frații tatălui meu de la Oradea și aduceau ridichi și ceapă verde și roșii, da. Era o sărbătoare și din punct de vedere culinar. Da. Ne bucuram de lucruri foarte mici și... Sunt mici pentru că sunt la îndemână, dar de fapt sunt foarte mari. E doar o întâmplare că sunt la îndemână. Acum? Acum, da. Pentru că, uite, pe vremea aia tu așteptai să vină ei cu ridic de nu știu unde. Acum ne ducem în piață și exact, le cumpărăm. E doar o întâmplare că sunt la îndemână, dar nu sunt lucruri mici, sunt mari. Cum ai regăsit... țara și oamenii după atâția ani stând aici mult mai mult timp decât ai făcut-o? Păi aș zice că având în vedere că nu prea am pierdut contactul de fapt nici o secundă. Tu știi foarte bine că eu și în Finlanda cafeaua mea se întâmplă la știri, la știrile românești și tot timpul sunt la curent cu tot ce se întâmplă aici. Eram, mă rog, acum sunt mai mult aici decât acolo. Nu, eu sincer, eu nu am simțit că sunt într-o altă țară, ci într-un alt cartier, efectiv. Într-un cartier, nu știu, o suburbie a unui oraș românesc, un pic la distanță de tine, de exemplu, locuim departe, dar mie nu mi se pare niciodată că sunt altă planetă. Sunt un om care nu are foarte clară conștiința granițelor fizice, știi? Efectiv, nu am avut niciodată. Am călătorit întotdeauna foarte mult și nu am simțit niciodată că e cu totul și cu totul altceva, deloc. Așa că nu pot să zic că sunt un observator adevărat. Că simt că fac parte integrantă din tot ce e în jurul meu. Eu mi-aș dori foarte tare ca oamenii care ne ascultă din emisiunea asta să ia puterea de a schimba orice trebuie să schimbe în viața lor ca să le fie bine. Și să nu se teamă să meargă singur la concursuri sau să-și lase copiii singuri la concursuri dacă nu pot să-i însoțească, să nu le ia șansa de a se duce dacă ei nu pot să meargă împreună cu ei, să nu judece alegerea oamenilor din jurul lor pe lucrurile de viață care... pur și simplu le aparțin. Îți dai seama că s-ar putea ca în secunda asta să ne asculte o tânără femeie care e însărcinată și care nu e căsătorită și care e frică de ce o să zică lumea și vecinii și...
Și să-și ia putere de aici ca să facă ceea ce simte că poate vrea că, să poate facă. Poate că așteaptă un semn și poate că ăsta e semnul ei. Și poate că în momentul ăsta ne ascultă un tânăr sau o tânără care s-a îndrăgostit de cineva de peste mări și țări. Și nu o să plece din țară, că ce o să zică vecinii, că ce o să zică neamurile. Sau că nu o să reziste. Sau că nu o să reziste. Sau nimic nu e definitiv. Eu când am plecat, așa am plecat. M-am gândit, ok, ce pierd dacă mă duc și nu mă acomodez? Sau că în momentul ăsta ne ascultă cineva care este stabilit într-o altă țară și la care s-ar întoarce, dar e frică rușine de ce o să zică lumea. Okay. Ai, te-ai întors cu coarda între picioare, deci nu te-ai descurcat acolo, dar n-are nicio legătură. Dar n-are nicio legătură. Și chiar dacă ar fi așa și... care-i drama? Deci am găsit puterea să fac asta. Adică nu... Eu cu asta vreau să rămânesc din această emisiune, cu expresia Narcisei, că așa vreau eu. Așa vreau eu. Da. De ce ai făcut un copil Narcisa nemăritată? Că așa am vrut eu. Așa am vrut eu. De ce ai plecat din țară Narcisa în vârful succesului? Că așa am vrut eu. De ce te-ai transformat în mamă și nevastă nu știu câți ani? Că așa am vrut eu. Doamne, dar ce am vrut. De ce te-ai întors Narcisa acum la spectacole organizate în felul acela și că așa vreau eu? Păi da, acum îți dai seama că eu pot să explic pe larg oricui mă întreabă. Pentru că mi-a fost dor, pentru că sunt oameni care îmi spun că le dor. Dar până adică, la capăt e pentru că așa exact, vrei tu. Exact. Ca să zicem pe scurt. Ca să zicem pe scurt. Da, pentru că îmi doresc. Asta înseamnă că așa vreau eu, pentru că îmi doresc. Și când îmi doresc, o să fac tot ce pot ca să mi se întâmple ce îmi doresc. Ce ai să le spui oamenilor care își doresc, dar fac ce vor ceilalți și nu ce vor ei? O, Doamne, că e păcat că viața e scurtă, că nu știm cât e, nu știm când se termină, nici mama mea nu-și imagina că o să plece la 50 și un pic de ani, că e păcat să-ți dorești și să nu faci tot posibilul să îți îndeplinești dorința. Deci fii atentă, Narcisa. Eu am o dorință și tu o știi, că eu povestesc cu tine despre dorințele mele de 20 de ani. Să ajung în toate orașele din România. Tu știi unde mă duc eu după Paște? Mm. Bumbești, Jiu, Rovinari, Lupeni, Petroșani, Hunedoara, iau Valea Jiului la rând. Să știi că și mie mi-ar plăcea să fac asta. Dar să știi că eu am mai făcut asta. Am făcut asta în 94, cred. Cred că am fost în toate localitățile astea. Eu nu am fost. Sunt orașe în care n-am fost niciodată. În Bumbejiu n-am fost niciodată. În Petroșani am fost pentru că am botezat o fetiță acum 12 ani, dar în celelalte nu am fost niciodată în centrul acestor orașe. Da, da. Și abia aștept să ajung. Eu nu doar că am fost, adică am fost și am cântat. Am fost să fac exact ce vrei să faci tu acum. 94-95. O să intru cu zurli în orașele astea cum au intrat mașinile Coca-Cola în anii 90. Ții minte când săream la geamuri, când intrau camioane. Deci, nu, că eu n-aveam geam la stradă. Eu aveam geam la stradă și era cel mai tare lucru care ni s-a întâmplat nouă, celor care în anii 90 ne-am cucerit libertatea, să auzim cântecele de Crăciun, care acum ni se par banale și în fiecare decembrie. Și că sunt prea de vreme, și că sunt multe, și că sunt prea gălăgioase. Imaginează-ți că au intrat niște camioane colorate, roșii, pline de luminițe și cu cântecele acelea care se auzeau din megafoane și umpleau străzile de bucurie. Atât, nu făceau altceva. Ei, așa o să intru eu în Bumbești, Jiu. Am 5 mașini branduite cu zurli. Sunt pentru. Camioane, microbuze, nici nu mai știu ce mai am. Am Dacia, nu contează, toate, le aliniez pe toate. Și intru de la intrarea din oraș să știe toți copiii din orașele astea că Zurli s-a născut în primul rând din dorința mea de a duce bucuria. Ca așa ai vrut tu. Ca așa am vrut eu. Vezi? Și vreau în continuare în cele mai îndepărtate colțuri din țară. Da. Asta înseamnă când zici ca așa vreau eu, că îmi doresc și că o să fac tot ce pot și tot ce știu ca să mi se îndeplinească dorința. Și mai e ceva acolo, într-un colțișor. Credința. Exact. Că fac asta cu bunătate, cu iubire și cu un scop care este mai înalt decât propria mea persoană. Eu nu îndrăznesc să mă gândesc atât de departe.
Eu cred că trebuie să îmi fac părticica mea care să mă bucure pe mine și dacă vă bucură și pe voi, e extraordinar. Dar cred că prima mea obligație e să mă fac pe mine fericită și apoi să văd dacă pot să le împlinesc bucuria tuturor. Dacă nu pot decât să-mi cer iertare, că cred că nu-i totuși jobul meu să-i fac fericiți pe toți oamenii cu care mă întâlnesc. Dar cred că e jobul meu să mă fac fericită pe mine. Ok. Și de acolo să preia bucuria ta? Dacă se poate, Doamne ajută, pe mine mă face mai fericită decât sunt, dar dacă nu se poate, știu că nu e asta obligația mea. Știu că fiecare trebuie să se facă fericit pe sine și apoi pe restul lumii. Un mesaj foarte frumos astăzi. Mulțumesc. În zi de sărbătoare. Dragi ascultători, sunt câteva lucruri cu care vreau să rămâneți din emisiunea de astăzi. Că alegerile voastre sunt treaba voastră, pentru că, în primul rând, trebuie să vă faceți pe voi fericiți și din fericirea voastră să le dați și celorlalți. Dacă voi nu o să fiți fericiți, cu siguranță că nu veți avea ce să le dați celorlalți. Cine vrea să vadă tot timpul un om îmbufnat și nemulțumit? Nimeni. Eu sigur nu vreau. Eu vreau să văd numai oameni bucuroși. Dragi ascultători, astăzi de flori, desenați-vă zâmbetul pe buze, duceți flori tuturor oamenilor pe care îi iubiți, bucurați-vă de fiecare floare care vă iese în cale și faceți din ziua asta o sărbătoare în adevăratul sens al cuvântului. Mulțumesc, Narcisa! Mulțumesc, Mirela! Intrați pe mirelaretegan.ro, am un cadou pentru voi, ca de fiecare dată, și scrieți acolo la comentarii o urare și dați tag unei flori pe care vreți să o premiem astăzi împreună cu premiul pe care îl primiți voi. Să aveți o duminică minunată și pentru că nu o să ne vedem duminica viitoare, vă doresc din tot sufletul să faceți din sărbătoarea de Paște o sărbătoare a sufletului vostru. La revedere! Paște fericit! Schimbă perspectiva cu Mirela Retegan la Europa FM.